Bun venit la un nou episod din cadrul podcastului Dialoguri Medicale, episod în care vom răspunde la trei întrebări esențiale legate de testul QuantiFERON. Ce este QuantiFERONul? Când trebuie solicitat acest test și cum trebuie interpretate rezultatele acestui test? Dacă sunteți interesați să aflați răspunsurile la aceste întrebări, rămâneți până la final. Testele QuantiFERON sunt analize care se fac din sânge și sunt utilizate pentru diagnosticarea tuberculozei. Când spun diagnosticarea tuberculozei, aici diagnosticarea trebuie pusă între ghilimele și o să înțelegeți de ce pe parcursul acestui episod. Spre deosebire de testul cutanat de tuberculină, testele QuantiFERON măsoară răspunsul imunitar la Mycobacterium tuberculosis sau Bacillus coc prin determinarea eliberării de interferon gamma de către celule T ca răspuns la antigenele specifice. Spre deosebire de testul cutanat la tuberculină, testele de tip QuantiFERON sunt teste controlate de laborator care necesită o singură vizită a pacientului la laboratorul de analize. Așa cum am spus, ele se recoltează din sânge. În timp ce testele cutanate sau testul cutanat la tuberculină îi impune ca pacientul să vină la spital de cel puțin 2 ori. Uneori e nevoie și a 3-a oară. Vorbim de o primă vizită cu ocazia efectuării testului și o a 2-a vizită cu ocazia primei citiri. Însă, așa cum am spus, uneori este nevoie și de a 2-a citire. Un lucru foarte important despre testele de tip QuantiFERON îl reprezintă faptul că ele nu sunt influențate de vaccinarea BCG sau de istoricul de vaccinare BCG al pacientului. În timp ce testele cutanate la tuberculină trebuie interpretate prin prisma statutului de vaccinat sau nevaccinat BCG al pacientului. La testele de tip QuantiFERON sunt eliminate și reacțiile adverse de hipersensibilitate care pot să apară în cazul testului cutanat la tuberculină. De asemenea, un alt lucru foarte important reprezintă faptul că rezultatul la testele de tip QuantiFERON sunt mult mai obiective, fără să intervină erori de citire sau de interpretare. Când este considerat testul de tip QuantiFERON pozitiv? Testul este considerat pozitiv dacă există o eliberare semnificativă de interferon gamma, ceea ce explică expunerea la bacilul Koch sau la bacilul tuberculos. Subliniez, explică expunerea la bacinul tuberculos. Cu toate acestea, un rezultat pozitiv la testele de tip QuantiFERON nu face diferența între infecția latentă de tuberculoză și boala activă. Practic, testul QuantiFERON oferă rezultate precise privind infecția cu tuberculoză și nu boala. Și aici trebuie făcută o distinție semnificativă între a fi infectat și a fi bolnav. Întrucât trăim într-o țară endemică pentru tuberculoză, mare parte din populația țării este infectată cu bacilul tuberculos, însă acesta este ținut sub control de mecanismele imune ale organismului. Așa că doar un mic procent dintre pacienții infectați cu bacilul Koch fac și tuberculoză. Așa că revin cu sublinierea, testele de tip QuantiFERON oferă rezultate precise privind infecția cu bacilul Koch sau cu bacilul tuberculos, însă nu și când vine vorba despre boala activă. Asta înseamnă că putem să avem pacienți infectați cu bacilul tuberculos și cu teste QuantiFERON pozitive, dar să nu aibă boala activă. Dar în același timp putem să avem și pacienți diagnosticați cu tuberculoză la care le facem teste de tip QuantiFERON, însă acestea să fie negative. Asta nu înseamnă că pacientul nu are boala activă sau tuberculoză activă, ci înseamnă că rezultatele testelor de tip QuantiFERON trebuie interpretate în contextul pacientului și colaborate cu examenele clinice, cu anamneza pacientului, cu examenele radiologice, cu examenele de laborator și, în foarte multe cazuri, și cu examenele histopatologice.
Nu puține sunt situațiile în care rezultatul testului sau testelor de tip cuantiferon este nedeterminat. Asta sugerează sau impune necesitatea efectuării unor investigații suplimentare sau repetarea testelor la un interval de timp. Așa cum am spus mai devreme, testul de tip cuantiferon nu poate pune singur diagnosticul de tuberculoză și rezultatul testului trebuie interpretat în contextul simptomatologiei pacientului, în contextul examenului clinic al pacientului, în contextul examenelor imagistice ale pacientului, în contextul examenelor de laborator ale pacientului și de foarte multe ori în contextul examenului histopatologic. Avem și foarte multe situații în care rezultatul testului de tip cuantiferon este negativ. Ce înseamnă un rezultat negativ la testul sau testele de tip cuantiferon? Înseamnă că e puțin probabil ca pacientul să aibă tuberculoză. Când spun puțin probabil, nu înseamnă că șansele sunt zero. Există situații în care pacienții sunt diagnosticați cu tuberculoză activă prin mijloacele convenționale de diagnostic, și anume simptomatologie, examen clinic, examene imagistice, examene de laborator, însă pacientul continuă să aibă testul cuantiferon negativ. Asta nu înseamnă că pacientul nu are tuberculoză. Repet, un rezultat negativ înseamnă că pacientul e puțin probabil să aibă tuberculoză. Însă un rezultat negativ nu exclude o boală activă. Așa că, așa cum am spus mai devreme, rezultatul testelor sau testului de tip cuantiferon, fie el pozitiv, nedetectabil sau negativ, trebuie interpretat în contextul fiecărui pacient. În cazurile suspecte de tuberculoză sau la pacienții care sunt suspecți de tuberculoză, pentru un diagnostic complet, de cele mai multe ori, de foarte multe ori, este necesară o combinație de evaluări. Evaluări anamnestice, evaluări clinice, evaluări imagistice, care presupun o radiografie, o computer tomografie, presupun evaluări microbiologice, care pot să însemne examene de spută, care pot să însemne examene de spută indusă, examene de aspirat bronșic, bronhoscopie cu microlavaj sau cu lavaj în zona afectată, identificată imagistic. Uneori este nevoie de teste moleculare, așa cum ar fi PCR, și nu puține sunt cazurile în care pacienții au nevoie de intervenție chirurgicală în vederea prelevării de material bioptic pentru a fi trimis la departamentul de anatomie patologică în vederea obținerii unui rezultat histopatologic. La toate aceste investigații sau la toată această combinație de investigații, de foarte multe ori, medicul poate cere și un test de tip cuantiferon. Și așa cum am menționat și mai devreme, rezultatul acestui test trebuie obligatoriu interpretat în contextul pacientului. Testele de tip cuantiferon sunt un instrument extrem de valoros în susținerea diagnosticului de infecție latentă cu bacilul tuberculos sau cu bacilul Koch, dar nu sunt teste definitive care să stabilească diagnosticul de tuberculoză activă. Diagnosticul de tuberculoză activă necesită obligatoriu o abordare multidisciplinară, luând în considerare constatările clinice sau rezultatele evaluărilor clinice, rezultatele evaluărilor imagistice, rezultatele evaluărilor microbiologice, rezultatele evaluărilor moleculare și, nu în ultimul rând, rezultatele histopatologice.